Salutare, fan de Lego. Salut, Sorin, la mulți ani. Salut, George, la mulți ani. An nou fericit să ai și toate cele bune. Plin de bucurii să fie la amândoi. Plin de bucurii și de Lego și la mulți ani și vouă. Bine ne-am revăzut în noul an. Să fiți și voi plini de Lego după sărbătorile astea. Sper să nu puteți să umblați prin casă de câte piese Lego aveți peste tot după Crăciunul ăsta. Sorin, ție ți-a adus moșul ce ți-ai dorit de Crăciun? Da, da. Ok, bun, înseamnă că ai fost cu minte. Da. Și mie mi-a adus ce-am vrut de Crăciun. Mi-a adus și Lego. Poate n-a fost destul de cu minte. Eu am zis să-mi aducă 5 tone. Nu mi-a adus decât o cutie, dar mai negociem noi după aia, mai vedem. O cutie cântărită la 4 tone jumate, știi? Dar tu, aș fi copil din ăla răsfățat, e doar o cutie, știi? Da, da, da. Ca și Dudley în Harry Potter când numără cadourile. Astăzi o să ne uităm. Avem 3,5 articole diferite de știri pentru voi astăzi. O să începem cu ceva ce am așteptat foarte, foarte, foarte multă vreme. Să vedem în sfârșit noua clădire modulară de la Ninjago. Da, ați auzit bine? Știți despre orașul Ninjago, despre docurile orașului Ninjago. E bine, Ninjago nu se oprește și ne dă încă o clădire modulară super faină. Ce zici, Sorin? Tu ai avut timp să vezi poza asta? La asta m-am uitat, să zaci așa în splendoarea ei. A fost o surpriză plăcută când m-am uitat la ea prima oară. Da. Și dacă vezi și acum, nu pot să-mi iau ochii de la ea. Și sună ciudat, dar nu-mi pare neapărat Ninjago așa din prima, știi? Chiar îmi pare ceva clădire modulară, creator expert-ish, grădini păi, asta suspendate. E influența clară, da. Yep. Interesant că zici grădini suspendate. Chiar că vorbeam, nu mai știu cu cine, în comentariu la unul din videourile noastre și zicea că ce tare ar fi să facă Lego marile minuni ale antichității și să fie și grădinile suspendate printre ele. Dar uite că primim ceva asemănător, plus că acum avem și grădinile acelea de la seturile chinezești care se pot adăuga aici la setul ăsta și să facă să arate și mai bogat, și mai luxuriant, și mai așa. Văd eu de aici, acum nu avem din mai multe unghiuri, din păcate, dar se vede aici că sunt anumite zone izolate, de exemplu Temple Island, cum scrie aici, pare să fie zona asta mică de aici cu un fel de templu micuț cu o pagodă, care probabil va fi detașată de clădirea principală. Mă interesează foarte mult cum arată partea cealaltă, pentru că aici apare foarte mult spațiu liber, vezi tu? Da, pare o deschidere mai mare. Da, exact. Și atunci nu știu dacă o să-l încarce mai mult sus sau poate ce nu vedem noi ascunde mai mult decât credem. Nu știu, dar foarte interesant, cum să zic așa, aspectul general. Și îmi place că au pus, că nu-i, cum să zic, știi, cum sunt unele seturi care zice parcul din nu știu ce oraș, dar parcul e numai o bucățică așa mică și restul e o clădire. Aici mă bucur că au pus, adică au făcut grădină la fiecare etaj. Vezi, sunt copaci peste tot. Deci, și de culori diferite chiar. Da, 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 da. Și ne arată și aici niște interioare. Pare să existe un ninja zone în turnul ăsta de aici. O cameră ascunsă în care nu știu ce se află, o să descoperim. Ninja control tower aici, deci pare să vrea să fie și un pic de baza echipei ninja, știi ce vreau să zic? Mm-hmm. După aceea avem un rooftop zen garden, un apartament de studenți, că probabil ceva căsuță mică cum era căsuța lui Lloyd în Ninjago City. Apropo de asta, nu știu dacă vezi aici, este Lloyd când era mititel, prichindel și răutăcios. Vezi ce face pe acolo, nu știu. Da, dar în același timp sunt persoane care au tricou cu Lloyd. Da, ceea ce o face foarte, da, uite, exact. E din mai multe timeline-uri, clădirea. Da, aici avem o mică situație multivers, mi se pare. Cred că s-au încrucișat niște, da, e foarte tare linii ideea temporale. Da, asta chiar că nu te limitează la un sezon, să zici, asta este clădirea așa cum ai fi văzut-o la sfârșitul sezonului 3. Exact. Este universal valabilă, de azi dă și o tonă de minifigurine, asta mi-atrage atenția. Da, și așa pot fi oricine, știi, sunt perfecte dacă îți faci orașul și trebuie pur și simplu trebuie oameni în oraș ca să-i dea senzația aia de populație și chestii și fain că sunt așa multe personaje care sunt mai generale. Inclusiv un roboțel scump. Foarte, foarte, foarte fain setul ăsta.
normal că să-l adăugăm la orașul Ninjago, nici nu se pune asta problema. Asta așteptam să spui, da. Da, adică așa. Da, și ia, interioarele par foarte detaliate. Îmi place, că au inclus, scuze că te-am întrerupt, că au inclus muzeul de istorie. A, da. Super tare. Istoria Ninjago, vezi, cu sceptru serpentinilor. Da, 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 aici multe lucruri se întâmplă în muzeul ăla. Cred că, na, știți și voi care v-ați uitat la serial. Tot timpul se găsește cineva să meargă să fure un artefact periculos de acolo sau să învie ceva creatură antică de acolo. Deci muzeul ăla e un pic, e o bătaie de cap pentru orașul. Și din greșeală te împiedici de ceva și învii ceva creatură mistică. Ca și dată de lansare, aici scrie 1 februarie, acum asta este catalogul pentru Canada, s-ar putea să difere un pic la noi, dar s-ar putea să nu pe de altă parte. În orice caz ar fi super tare dacă... Cum? Cred că destul de curând. Să-l avem. Da, deci foarte, foarte tare. Ok, mergem mai departe la o categorie nouă, relativ nouă, la Marvel Super Heroes. Se referă la filmul Eternals, care, Sorin, tu știi, când apare? În noiembrie, dacă nu se schimbă iarăși nimic. Anul ăsta, în noiembrie, n-a ieșit vreun trailer foarte important. Cred că Marvel se concentrează acum să scoată pe bandă rulantă seriale pe Disney+. Pentru că se iasă acum din ianuarie-februarie încolo. Deci, din ce văd eu aici, mi se pare că îmbină un pic estetic așa chestie de Doctor Strange, adică mă uit mai ales la costumele lor. Dacă vezi toate, uite, vezi simbolurile astea mistice, nu știu ce, mi-aduc aminte un pic de Doctor Strange, combinat cu, cum ai zis tu, cu ce ai zis tu? Că Guardians of the Galaxy. Așa, cu Guardians of the Galaxy, cumva magie spațială, chestii de genul, cred că pe filiera asta se bagă filmul. Și au fost anunțate 4 seturi noi cu ocazia asta. Primul pe care îl vedem aici este Eternals Aerial Assault, care ăsta cred că e cel mai mic din toată gama. E un monstruleț acolo cu două figurine. Ne menționează aici numele personajelor, dar din nou eu habar n-am cine sunt, ce fac. Sunt sigur că există fani Eternals pe la noi care știu mai multe. Dacă aveți ceva informații, lăsați-le în comenturi. Tu spuneai ceva de benzi desenate cu Eternals. Da, eu o să caut, promit că până apar seturile astea la noi o să mă informez super bine, poate chiar până la episodul următor, că se găsesc, adică întotdeauna când iese un film foarte important de la Marvel, îi scot și... reprinturi vechi de, din seria respectivă la un chilipir, gen $1, $2. Am înțeles. Și se găsesc inclusiv la noi, uneori pe la un 7 lei, 10 lei, ceva de genul. Și o să mă duc să-mi iau câteva reviste ca să înțeleg ce-s cu personajele astea, că mă intrigă. Ok, deci atunci ne bazăm pe tine, tu să fii expertul rezident în Marvel's Eternals până apare filmul. Deci cam asta e cu setul ăsta, e destul de simpluț, după cum vedeți. Îmi place cum e construit capul demonului sau ce, Evil Deviantul ăsta. Seamănă cu capul calului motocicletă al lui Lance din Nexonites. Dacă mai țineți minte, setul ăla era, cine știe, știe, ăla era super fain. Acesta a avut 133 de piese. După aceea avem Deviant Ambush cu Fena, Gilgamesh și Makari ca și personaje. Ne și zice aici că ăsta este singurul set în care apare Gilgamesh, care presupun că este de aici. Vreau să zic că îmi place designul minifigurinelor. Da, dar nu avea și o epopee Gilgamesh? Avea. Acum nu știu dacă are vreo legătură cu chestia. E același Gilgamesh? Nu știu, poate? Adică zice că Gilgamesh are putere supraomenească, ceea ce îi exact ce, adică Gilgamesh asta era, era super puternic. Universul Marvel deja are panteonul nordic de zei. DC are panteonul grecesc, că iau cu Wonder Woman și Diana și așa. Și atunci poate Marvel mai vrea și, nu știu, mitologia mesopotamiană să pună copyright pe ea. Nu știu că benzile astea desenate sunt și ele la fel, destul de vechi și Eternals. Și știu că Eternals în sine erau tot ceva zeități. Uite, ăsta e destul de impresionant. În umbra lui Arishem. Îmi place cum sună, îmi place așa că nu... Uite, ăsta s-ar putea să fie unul din Eternals, că știu că sunt... Ah, ok, uriași. Deci nu personajele.
Deci nu personajele, nu eroi, nu. Figurinele sunt. Aha, ok. Chiar că vreau să zic că, uite, cât de multă expozițiune ni se dă aici la, la seturile astea. Vezi că ți se dă un picuț de poveste. Da, că n-ai cum, că încă nu sunt atât de cunoscuți. Na, dacă n-ai scos încă filmul. Uite, este Arishem, conducătorul The Celestials. Deci, nu, The Celestials sunt zeitățile astea, da. Deci parcă bâșbuim pentru Neric. Da. Bune, amândoi. Da, ok, deci nu știm despre Eternals, dar o să aflăm oricum la vremea respectivă. Setul ăsta oricum arată super, super fain. Îmi place cum i-au făcut fața acolo. Yep. Așa, nu știi prin ce ochi. Cumva robotică, dar nu chiar. Da, foarte tare. Și are și o cărămidă luminoasă, foarte, foarte mișto. Și din câte văd aici, setul mai include și un Deviant din ăsta, iarăși unul mai micuț. Că arată, vezi, arată un pic ciudat poza asta. Și tot înaripat așa ca primul. Da, exact. Am verificat, seamănă cu primul, dar nu e exact la fel. Nu e același, nu. Deci e un picuț mai micuț. Ăsta e exemplu pe care îl dădeam când ziceam de faptul că seamănă cu estetica de Doctor Strange. Cercurile astea de aici, de pe navă, mi se pare că sunt exact genul de vrăj pe care le face Doctor Strange când... Păi chiar s-ar putea, adică poate dacă în benzile desenate n-avea, să zicem, neapărat legătură cu Doctor Strange, s-ar putea să facă în filme chestia asta. Da. Mi se pare foarte interesant designul ăsta de navă. Inițial știi ce am crezut că e? Felie de pizza galactică. Nu, am crezut că e ca și cutiile alea în formă de inimioare de la Friends. Am crezut că e, știi, că gen e o cutie în care poți să-ți ții chestii, știi, construite din piese. După aia m-am uitat pe poza asta mică de aici, din colț, și e o bază întreagă, deci se vede că e totuși destul de mare, triunghiul ăla, felia aia de pizza, și are tot felul de zone, se ridică tot felul de trape, mi se pare interesant. Aici ai și doi inamici care arată un pic mai diferit, îmi place mai ales designul la ăsta și am impresia că ăsta e o piesă nouă, vezi tu? Capul. Capul și gâtul. Da, da, dacă vezi că e o piesă nouă. Sau sunt două piese îmbinate, s-ar putea, cel mult. Eu cred două. Că e una singură. Cred că e una singură. Și atunci așa e moldul. Da, cap, da. Și acolo se ateșează cu pin sau ceva de restul pieselor. Eu așa cred. Era doar de genul ăsta de piese, căpățâni de personaje. Da, ăsta o să arate foarte fain pentru mocuri sau chestii de genul. În orice caz, îmi place foarte mult... că e o schemă de culori îndrăzneață, deci o să arate foarte distinctiv seturile astea. Și, na, să vedem. Sunt foarte curios de film. Nu știu, mă face parcă mai curios de film decât eram înainte. Și să sperăm că o să fie bune și seturile și filmul. Următorul subiect pe astăzi este, nu putea să lipsească, LEGO Ideas. S-a anunțat următoarea tură de seturi care se califică pentru faza de review și sunt 25 la număr, însă după ce am avut de-a face cu, câte au fost ori, 36? Nici nu mai țin minte. Nu știu, dar au fost multe. Da, deci după un număr din ăla 25 nici nu ne mai sperie, 25 e așa, whatever. Sunt multe, unele dintre ele o să vedeți clar din start de ce nu au cum să câștige, dar hai să păstrăm asta pentru că ne uităm la ele individual. Și hai să le luăm pe rând. Începem cu numărul 1, Boeing 737 Passenger Plane, făcut de Big Planes Customs. Sorin, da sau nu și de ce? Nu cred că o să câștige nici obiectiv, nici personal, pentru că sunt destule avioane recent scoase și la City și la Friends. Doar pentru cine e cu adevărat pasionat de avioane și ar vrea un model cât mai realist, dar pentru Ideas n-aș vedea așa ceva. Eu o să votez da, pentru că cred că e tocmai trendul pe care se duce mai nou LEGO Ideas, cu tot felul de nave făcute la scară mare, chestii, cum să zic, așa, pentru nișe, anumite nișe. Îl văd ca fiind o chestie de genul, plus că chiar LEGO n-a făcut niciodată un avion de pasageri care să fie așa ca lumea, știi, la scară, cu detalii, cu tot felul chestii de genul. Care să chiar pui minifiguri. Sau da, măcar unul pentru nano minifigurine, da, știi? Da. Sau cum să le zice, în trofele. Exact. Ca să nu scoți chiar un set prea mare. Da. Colosseum Architecture Style, făcut de către Sky... Era să zic Skywalker, este Skywalker. Așa. Deci, Sorin, da sau nu?
Cred că există un public și pentru Coloseum ăsta mic. Cine nu are loc de Coloseum mare, architecture. Eu am crezut că o să zici... Why not? Am crezut că o să zici, aș vedea un public Lego și pentru un Coloseum. Știi, în contextul în care numai ce... Numai ce mi-am rupt spatele cărând Coloseumul la magazin. Da, am auzit că e mare bătaie de cap cu el. Deci, din motive evidente, din 9036 de motive, aș putea chiar să zic, acest set nu va apărea la Lego Ideas, deci ăsta e clar. Dar e drăguț, îmi place și... Cel puțin nu anul ăsta, poate da. Peste 3-4 ani după ce se învechește acest Coloseu. Exact, poate ceva de genul. După aceea, numărul 3, Gravity Falls, The Mystery Shack, făcut de Top Lego 8 și Mini Brick Productions. Eu am văzut, cred că primele două episoade din Gravity Falls, nu pot să mă pronunț. Mi-a plăcut, dar nu m-am ținut de el. Tu ai văzut mai mult? Eu l-am văzut pe tot. Ah, ok. Atunci... Fă un efort și încearcă să-l vezi. Am auzit că e foarte fain. E din ce în ce mai bun. Ah, nu s-a terminat. Vezi episoade. Ah, ok, am înțeles. S-a terminat, dar... Tu te-ai oprit după 2 episoade și o să vezi că e din ce mai interesant spre sfârșit. Super! Deci atunci, din partea ta, ce-ar fi? Da sau nu? Din partea mea, un da. Obiectiv, nu știu dacă chiar o să se voteze de atât de mulți oameni, dar eu aș vedea setul ăsta. Okay. Mie mi-ar plăcea să am un set așa. Și eu cred că da. Am văzut și pozele cu interiorul, e destul de detaliat, are o atmosferă așa foarte faină, mai ales acolo sus în pod. Mi se pare foarte, foarte fain și proiectul e bine pus la punct și arăta foarte tare, făcut din Lego. Da, deci aici avem da pe ambele părți. Numărul 4. Bricktown Police Station. O clădire modulară de poliție. Uai, dacă ar face Lego așa ceva, mă, deci cum ar fi dacă, nu știu, oare dacă deschid clădirea asta Lego, oare nu găsesc poliția modulară undeva înăuntru sau ceva? Ce zici, Sorin? Da. Dar pe ăsta are șanse să câștige. Da, îmi pare rău pentru cât de bine arată, dar... Da, asta e adevărat. Și arată deja chiar destul de bine, aproape la fel de bine, dacă nu mai mult, clădirea Creator Expert. Mă rog. Sunt sigur că sunt oameni care preferă varianta asta. Sunt sigur că sunt oameni care o să zică: wow, uite bă că au copiat plantele care se cațără în sus pe clădirea poliției, că e așa și aici. Dar da, cred că așa s-a nimerit. Din păcate, Bricktown Police Station de Bricked 1980. Nu și de la mine și de la tine, nu? Yep. Asta este. Asta este minunat. Numărul 5, Bag End, făcut de Saab Fun. Noi am mai avut ceva proiecte de-a lui Saab Fun. Mi se pare că am mai avut din astea care s-au calificat. Uită-te tu la minunăția asta de aici. Deci uită-te tu, deci nu numai că uită-te tu, o să mai și dau pe niște poze în plus ca să le vezi. Este fantastic. Eu zic din start da la asta că vreau să câștige. Știu că da, Lego a mai avut licența Lord of the Rings. Nu mă interesează despre ce probleme sunt, setul ăsta trebuie să devină realitate. Nu cred că sunt probleme, cred că e destul de ușor să obțină din nou licența. Așa m-aș gândi și eu. Uite-te și aici are și citatul ăla din carte. Ia, și deci, tot. Și vai de capul meu cât de minunat e. Asta aș vrea să se aplice la orice set de tip carte. Da, să aibă deci, un citat. Mai ales de asta aș din... vrea să câștige. Ca să se continue trendul ăsta de cărți. Da. Deci proiectul ăsta e super fain. Ce îmi place mie este că putea să fie doar bag end, atât. Dar a depus un pic de efort în plus și a construit și cartea aia de dedesubt care, nu știu cum să zic, parcă schimbă așa complet prezentarea setului. Sincer, dacă era fără carte, aș fi zis meh. Poate un no. Da, aș fi zis meh. Da, plus că arată așa mai curat baza și cum stă așa. Da, e foarte, foarte tare. Deci din partea mea, da. Și din partea mea. După aceea, numărul 6, Red Dwarf Starbug Lego Idea, făcut de Bob's Vintage Bricks. Mi-am luat la vizionare, să zic așa, serialul Red Dwarf, dar nu l-am început încă, nu știu nimica despre el. Așa că aici nu pot să votez, nu știu ce nu să zic. Nu pot să comentez, așa că zic da. Tu. Nu știu câți fani Red Dwarf sunt.
recunosc nava asta de undeva, dar nu știam sigur de unde. Uh-huh. Îmi place că te duce un pic spre zona aia vintage de da. Seturi Lego, care nu aveau super mult finisaj, aproape niciun sticker. Da, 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 și cum e făcut așa sfera din piese și asta e foarte tare. Da, prefer să nu mă pronunț. Atunci hai să lăsăm oamenii din comenturi, să zic eu, să voteze aia care știu, care au văzut Red Dwarf, să-și lase părerea în comenturi. Numărul 7, Avatar The Last Airbender, Yip Yip! Așa zice și în titlu, făcut de Studio Trico. Parcă am mai discutat recent despre un set Avatar. N-am mai fost la tura trecută? Da, sau acum două ture, nu mai țin minte exact, dar a mai fost una și vreau să zic că ăsta este net superior față de varianta aia și pentru ăsta... Nu cumva are manivelă ceva? Adică nu-i doar un suport, nu? Yep. Wow. Îl pui pe apa acolo și vârzi de manivelă și ca și cum ar șerpui așa prin aer când zboară. E foarte tare. Minunat. Da. Deci de 1000 de ori mai fain decât celălalt, îmi pare rău creatorul setului anterior, dar na, n-ai ce să, îi arată fantastic. Notează-ți chestii. Da, notează-ți, ia aminte. Apa are gura care se deschide, e super fain, nu știu, îmi place foarte, foarte, foarte mult. Eu votez da pentru asta. Da, și eu da, mai mult ca să apară ceva odată cu Avatar The Last Airbender, că da. Se cere de prea mult timp. Numărul 8, Classic Castle, făcut de Derbur. La asta, din păcate, nu avem poze cu interiorul. M-am uitat și pe pagina creației, sunt doar poze cu exteriorul. Mie îmi place cum arată, îmi place că folosește scuturile alea vechi de la Castle. Normal că ăsta ar fi schimbat, probabil dramatic, de către designerii Lego dacă ar fi aprobat. Da, sigur ar fi mai colorat. Da. Însă, având în vedere ceva despre care o să discutăm următoarea știre, eu spun că nu, pentru că este prea aproape de o altă lansare. Deci da, tu ce părere ai? Nu mă atrage suficient, nu-i suficient de colorat și n-am... Și dacă nu văd poze din interior, n-am încredere, o să-mi imaginez că e gol. Bun, păi atunci mergem la numărul 9, Open MRI, făcut de Apollo Exconde. Și ăsta e un pic așa ciudățel, în sensul că nu m-am așteptat. Da, eu nu m-am așteptat, zic sincer, că nu m-am așteptat să ajungă la 10.000. Deci este un aparat cu rezonanță magnetică cu care se fac tot felul de imagini ale creierului sau ale părți ale corpului. E făcut să aibă 4 moduri diferite de scanare. Zice că are magnet inside, deci poate chiar are ceva mecanism magnetic. Foarte original ca idee pentru un set Lego. Nu e exclus să câștige, după părerea mea. Nu e exclus, dar cu siguranță o să arate mult mai diferit. Da, având în vedere ce mai este în seria asta, nu sunt sigur că ar câștiga, dar ar avea șanse, zic eu. Da, cred că are șanse, dar nu l-aș vota eu, pentru că l-aș vota pe ăsta, pe următorul. A, pe ăsta. Aha. Ok, deci numărul 10, Motorized Lighthouse, făcut de Roses Must Build. Ăsta mi se pare, de fapt zic că tu ai început, da sau nu, ai zis da. Zindice. Da, categoric. Mereu m-am gândit la un far din ăsta cât mai mare din Lego, cât mai realist făcut. Dar nu știu cum de nu mă gândisem și la ideea de a avea unul motorizat. Știi? Da, să se învârtă lumina. Da, chiar că e una dintre chestiile alea în care când o vezi făcută te gândești, băi, cum de... Da, deci da, trebuia să fie din anii 1800 o de-asta. Da, exact. Da, dar arată foarte fain și cred că s-ar potrivi foarte, foarte bine pe birou lângă corabia în sticlă. Deci foarte tare lighthouse-ul și eu zic da. După aceea mergem la numărul 11, Avatar The Illuminated World of Pandora, care este un set deosebit de colorat. Persoana care a făcut proiectul ăsta, și anume Bulldozer, a... pus foarte mult efort, adică deci are personajele, da? Și bebeluși. Da, accesorii. După aceea trecem la animalele care se găsesc în dioramă, cu toate tipurile, speciile de pe Pandora. După aceea plantele, deci tu vezi ce cât efort s-a depus aici. Mm-hmm. E foarte tare. Sincer, nu știu dacă are șanse să câștige. Eu sunt 50-50. Și știi de ce? Pentru licență. Crezi că nu ar primi? Ori l-ar primi tocmai pentru că
o să se ceară și o să se apropie și Avatar 2 într-un sfârșit să se lanseze undeva la anul, parcă. Aha. Dacă nu s-a amânat, parcă și mai mult, dar el e practic gata, filmat în post-producție acum. Sau, fiind practic licență Disney, cam de vreo 2 ani de când au cumpărat 20th Century Fox, s-ar putea să se plănească deja o gamă, ceva. Și să fie cine ceva știe, contractare cu Disney, ori una, ori alta, știi? Da, are șanse foarte mari, dar nu știu dacă tot ideas. Mm-hmm. Ok. Numărul 12, Spirited Away, făcut de Lego Truman. Este casa aia mare și verde și aurie din Spirited Away. Oh. Să-l întreb pe Paula, eu nu mai țin minte. L-am văzut, dar nu mai țin minte mare lucru din el. Eu votez da, pentru că este ceva de Miyazaki și îmi place și foarte eu mult. Și Paula era, votează da. Și era cazul să se întâmple și ceva. Era cu cazul, da. Da, exact. Deci să înțeleg că și tu votezi da. Sorry. Da. Numărul 13, Jumanji of 1995, făcut de Nikana. Deci ăsta este Jumanji, cum era în filmul original, nu în astea două pe care le-ați văzut acum cu yeah. Jack Black și cu The Rock. Aș zice nu pentru că au cam trecut filmele, aș zice da pentru că trăim în epoca asta în care tot ce e vechi, trendy, retro, e așa. Modă, da. Și îmi place foarte mult ideea că poți să crăpi casa în două, literalmente, asta e foarte tare. Nu știu cum arată la interior sau care e toată ideea, că mie mi-ar plăcea... Sunt destul de mici încăperile, ce-i drept. Chiar un board game funcțional din Lego. Da, e prea diferit de proiect, da. Dacă s-ar fi propus asta, atunci poate da. Dar asta este efectiv casa din film. Hai să zicem că eu votez da. Da. Și eu, da. Și tu la fel. Mai mult pentru ideea de Jumanji și de casa crăpată. Da, casa crăpată, aia o să atragă pe toată lumea. După aceea, numărul 14, Mica Veneție, făcută de Bricky Brick. Și de Bricky Brick am mai vorbit de nu știu câte ori. Da, un proiect foarte frumos, în stil modular. Îmi place enorm de mult cum arată. Nu știu dacă Lego Ideas este locul unde să chiar să-și arate valoarea un set ca ăsta. Mi-ar plăcea, în schimb, foarte mult să fie făcut, așa că eu o să votez da, pentru că este absolut super. Da, și tot așa, aici vreau să ajung și eu, că probabil ar ajunge în altă gamă genul ăsta de idee. Mm-hmm. Numărul 15, Auto Union Type C Race Car. Primul gând, Caterham 7, care da, a fost iarăși așa. În schimb, ăsta e stilul de mașină de cursă veche care îmi place mie, nu cum e Caterham-ul, și ăsta are mult mai multe piese din câte văd aici și votez da, pentru că arată super tare și ar fi foarte complex și foarte mișto de expus undeva. Eu votez da. Da, și eu votez la fel, pentru că lumea uită că așa arătau mașinile de curse. Da, și e important să nu uităm trecutul. Fără airbag-uri, fără centuri de siguranță, fără nici măcar o bară ceva deasupra capului să nu dai cu capul. Deci nope, e perfect. După aceea, numărul 16, Automated Garbage Truck, făcut de Mochi Master și Alexander Hamsterton. Eu votez da, dar nu cred că o să câștige, pentru că asta e genul de set care ar fi câștigat la Lego Ideas detașat acum vreo 3 ani sau mai mult. Dar de atunci Lego Ideas s-a cam schimbat așa ca public țintă și acum nu cred că ar mai merge așa ceva, dar setul este foarte bun. Sper să-l copieze Lego la Lego City, să facă o chestie de genul cu mecanismul ăsta de apucare, tot foarte tare, votez da, dar nu cred că o să câștige. Cu toată nerușinarea să copieze, pentru că mie îmi dă chiar un vibe de Lego City. Da. Numărul 17, TX Master Games, făcut de TX Master. Na, aici are ceva legătură cu Taekwondo și este un joc. E ca un fel de board game, adică nu trebuie să te bați cu oamenii de la masă cu care stai. Nu trebuie să dați cu zară să... uite, eu trebuie să o bat pe Rodica. Eu trebuie să-l bat pe Gigel. Nu, stați liniștiți, este un fel de board game. Nu cunosc regulile. În descriere, autorul spune că poți să creezi, să-ți creezi și tu propriile jocuri cu mecanismul ăsta, să... Are nu știu câte sute sau zeci de variante de joc, e ceva despre care nu prea știu. Ok, așa când te iei prima oară nu pare atât de complex. Eu când m-am uitat prima oară la el am crezut că autorul pur și simplu nu a avut piesele în culoarea de care avea nevoie și atunci a pus ce piese avea la îndemână. Sincer, da. Ar putea fi, că știm că Lego face board games, eu votez că da. Eu cred că are șanse, nu l-aș vota eu.
Numărul 18, Milwaukee Art Museum, făcut de Vida Andraș. Andraș. Ce să zic, un set architecture minunat. Cu asta cred că am zis tot. Un set architecture minunat. Architecture. Da. Chiar ar fi nevoie de un set architecture de genul. Da, și fi chiar mai îndrăzneț ca, exact, îndrăzneț ca structură, știi? Să nu fie doar clădiruțe și face acolo niște turnulețe. Chiar aș vrea să văd ceva de genul la architecture, dar da, nu la ideas. Așa că, din păcate, o să trebuie să votez nu. Nu cred că o să câștige, nu are cum. Dar apreciez mult efortul autorului. Numărul 19, The Car Wash, făcut iarăși de Bricky Brick. Fantastic, Bricky Brick ăsta. Este iarăși o clădire modulară cu mai multe etaje. Faza comică este că setul se numește The Car Wash, dar interiorul tot este doar un record store, un music store. Nu are nimica de a face cu spălătoria de mașini la interior. Numai acolo la față, în față un pic. Am crezut că e ca la alte clădiri creator expert, că la parter ai ceva, în cealaltă parte ai ceva și era Car Wash, care are și un magazinus de discuri pe colț. Da. Dar se pare că nu. Eu votez nu, în primul rând pentru că deja este ceva asemănător cu music store în seturile modulare existente deja. Și estetica asta de anii 50, probabil că Lego or să vrea să o refolosească pentru o altă clădire modulară. Cred că e prea apropiată de diner, așa ca și stil. Da, e deja și vor să fumeze în continuare ideea asta de anii 50 spre 60. Da, eu votez nu. Nu cred. Nu cred, da, n-am cum să votez, că știu realist că nu o să iasă, dar îmi place foarte mult estetica la ce set. Și da, vă rog, Lego, angajați-l pe Bricky Brick. Da, că deja, exact. Numărul 20 este Wallace & Gromit, făcut de Tom Gerardine. Mie îmi place foarte mult Wallace & Gromit, toate filmulețele și Shaun the Sheep și toate alea mi se par foarte faine. Eu votez da pentru setul ăsta și da, dacă cazul sunteți fani Wallace & Gromit, nici nu trebuie să vă explic nimica. Da. Da. Adică și să nu fii fan în râd și ai recunoaște despre ce e vorba în set, da, și arată foarte bine. Arată deci extraordinar. Da, deci arată exact ca și în animație, fantastic. După aceea, numărul 21, normal că nu putea să lipsească, Among Us, The Scaled, făcut de Minifig in Disguise. Este un set Among Us, nu știu dacă include și regulile, că e diferit dacă încerci să joci fizic. Cred că da, e cam greu să te joci fizic jocul ăsta, dar... Mă gândesc că ar semăna cu jocul Assassin pe care îl jucăm. Da, cred că toți în... undeva pe Kickstarter să fie apărut un fel de Among Us, The Board Game. Aș vedea da, chestia asta. Da. Dar o să votez nu, pentru că s-a cam dus deja. Asta e adevărat. Și din motivul ăsta și eu o să votez nu. A fost o chestie din aia, știu, o nebunie de moment și... A fost așa. Da. Exact. Deci eu, din păcate, o să votez nu, dar proiectul arată foarte bine. Însă ce arată și mai bine este numărul 22, Roman Warship, făcut de Ian Ha sau Lian Ha. Ce să mai arată extraordinar. Am vrut să zic că e o biremă sau o triremă, dar nu știu dacă există termenul de monoremă, după numărul de vâsle, de rânduri de vâsle pe care îl are, dar arată fantastic. Eu votez da. Da, deci dacă nu iese farul ăla motorizat, aș vrea să iasă măcar părcuța asta. Da, de acord. E cazul să iasă și un set istoric, știi, cu ceva din istorie. Exact. Nu doar exact. Muzeul nu știu care și muzeul de nu știu unde. 23, The Addams Family Mystery Mansion, făcut de Disney Brick 55, parcă și de asta am mai auzit. Dar acum toți mi se pare familiar. Și a pus Disney nume ca să aibă mai multe șanse. The Addams Family House, a mai fost un proiect Lego Ideas, mi se pare, care era The Addams Family House, nu a câștigat și ăsta arată bine. Dacă n-a câștigat ăla, nici ăsta nu cred că o să câștige. Din păcate o să trebuiască să votez nu cu inima îndurerată, dar îmi place foarte mult cum arată. Nu știu la cine a mai ajuns licența asta cu Addams Family, dar ci că se lucrează la ceva TV show nou sau chiar la un film nou, se caută actorii, chestii și... Deci tu votezi... Ce colaborare o să fie, realist ce vorbind. Zici? Nu. 24, GMC Blue Chip 100 din 1957, făcut de Ing Manuel. Arată foarte bine, îmi plac săbile folosite ca ștergătoare de parbriz. Oh, wow, erau săbii? Da.
foarte tare, piesele cromate pe care Lego nu o să le facă niciodată cromate, în cel mai bun caz argintiu. Dar o să votez nu, pentru că nu cred că este subiectul potrivit pentru Lego Ideas, ci evident pentru creator expert slash 18+. Și da, cam asta e părerea mea. Eu aș vota totuși da, pentru că cum îndrăznești? Totuși mașini în genul. Nu știu de ce, am impresia că am văzut deja proiectul ăsta pe undeva. Posibil. Probabil când am mai intrat pe Lego Ideas și mi-a plăcut super mult. Da, deci de arătat arată stai excelent. Asta e pe locul 3 la mine din seria asta. Aha, ok. Și ajungem în sfârșit la locul 25, Viking Village, făcut de Brickhammer. Asta mi-aduce un pic aminte de Barracuda Bay, proiectul inițial al fanului, dar este mult mai mic, mai simplu. Iarăși nu știm dacă are interioare. Ca și subiect, îmi place, dar nu îl văd să aibă vreo șansă, sincer. Din păcate. Eu văd să aibă șanse, dar cu modificările de rigoare. Poate modificat foarte mult. Nu neapărat. Mult. Da. Da, nu neapărat paletă de culori. Lego o să vrea să-l facă de mai colorat. De 2-3 ori mai mare. Îți garantez 100% că Lego, dacă ar alege proiectul ăsta, l-ar face mai colorat. 100%. Și cu vikingi veseli. Da. Exact, le-ar găsi ceva temă din asta comică, ceva subiect comic. Deci tu zici că da. Eu zic da. Ok, hai să vedem. Bun, deci preferatul tău dintre toate este care? Farul. Farul. Și preferatul meu dintre toate este corabia romană. Rămâne de văzut. Bun, și trecem cu ocazia asta la ultimul subiect de astăzi, și anume tot Lego Ideas. Iată, deocamdată singura poză disponibilă cu următorul set Lego Ideas, fierarul medieval. Nu, iarăși nu vedem interioarele. Vai, e o conspirație, te zic. Dar din ce vedem din afară, eu zic arată foarte tare. Nu e mai colorat decât ideea inițială? Exact, de aia și ziceam, vezi, că Lego îi dă un pic așa de extra spicy. Îmi place foarte mult acoperișul. Deci așa, la prima vedere, uitându-mă, da. Primul lucru, acoperișul arată extraordinar cu scuturile alea Nexonites. Ce să mai e, o casă, are acolo jos focul, Nicovala, un copac cu mere, arată super tare. Tu ce zici de el? E atât de bine făcut acoperișul că, din contră, după ce o să văd iarăși scuturi, o să zic că sunt țigle de acoperiș. Wow, ți-a schimbat așa complet percepția asupra piesei. Da, într-adevăr. Pare a fi ceva ce vrei Lego Castle, dar ai crescut și dacă ar scoate iarăși Lego Castle ar fi mai copilăroas și l-ai construit foarte repede, dar ceva medieval în direcția asta de Ideas. Mie mi se pare că, da, arată extraordinar. Deci fanii Castle care n-au mai primit un set din seria Castle de ani de zile or să sară pe setul ăsta cum n-ai mai văzut. O să fie bătaie mare. Sper să fie primul pas către o nebunie întreagă de seturi medievale din diverse game. Nu-mi pasă ce game, seturi da. Medievale. Sfinte separator de piese, ascultă rugăciunile noastre. Da, o să apară cândva în prima jumătate a anului, cred că în primăvară, abia aștept să punem mâna pe el. Sper ca până atunci să mai primim poze, să vedem mai multe detalii, să vedem minifigurinele. Pentru că 100% trebuie să aibă minifigurine, chiar dacă nu apare aici. Deci ăsta este cel mai nou set Lego Ideas în forma sa finală. Și abia așteptăm să apară. Cam atât pentru astăzi la știri Lego. Vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Să începem anul cât mai bine împreună aici pe canal. Nu uitați să vă abonați dacă vă uitați la noi în mod regulat. E și un clopoțel undeva sus pe care este și un clopoțel, apăsa. Să nu uitați de clopoțel, că săracul rămâne singur acolo și nu are cu cine să clopoțească. Ne vedem data viitoare și până atunci, spor la construit. Dacă vrei să mai vezi un video, apasă pe ecranele de deasupra mea și nu uita să te abonezi apăsând pe bulina de lângă mine. Ne vedem!